Parul a avut o zi plină. A trebuit toată ziua să meargă prin oraș, să-și rezolve diverse probleme, să meargă să facă cumpărături și colac peste pupăză mai este și însărcinat. Adică vă dați seama, se mișcă mult mai greu, deci i-a luat ceva timp să se ocupe de toate aceste treburi. Dar într-un final ea și-a terminat treaba, se întoarce acasă, se află în fața ușii, își ține respirația, zice, uf, în sfârșit am ajuns, Doamne, ce cald a fost, nu mai pot, vreau doar să mă odihnesc, dar prima dată hai să verific copiii. Femeia asta avea în grijă ei 2 copii, fiul ei în vârstă de 8 ani, Amar, și un nepoțel care era de fapt doar un bebeluș în vârstă de 6 luni. Tu probabil te întrebi, ok, dacă femeia asta a avut treabă prin oraș, toată ziua a fost plecată, cine Dumnezeu a avut grijă de copii? Ei bine, cel de 8 ani a avut grijă de bebeluș, pentru că la ei, sincer, în zona asta unde locuiesc ei, nu prea există termenul de creșă, de babysitter. Este foarte greu să găsești pe cineva care să vină la tine acasă, să aibă grijă de copii și, sincer, nici nu cred că își puteau permite financiar. Dar el a mai fost lăsat în trecut singur și, până la urmă, este un copil bun, este un copil educat și, cu siguranță, se poate uita după un copil de 6 luni. Nu aș avea încredere, but anyway. Parul a intrat înăuntru, a pus bagajele jos și s-a uitat la fiul ei care stătea pe jos, se juca cu niște mașinuțe. Și zice, hei, ce faci? Cum a fost ziua ta? Însă Amar nu răspunde. Dar femeia insistă, hei, hello, ce faci? Și unde este bebelușul? Se uită spre fiul ei de 8 ani și realizează că, băi, e ceva ciudat la el, nu râde, nu chicotește, de obicei copilul ăsta râde toată ziua, zi și noapte, da? Dar are un zâmbet cumva ciudat, mai degrabă un rânjet, ca și cum el de fapt îi face o farsă și ea nu realizează încă ce se întâmplă. Și copilul foarte calm îi spune, l-am omorât. Nu știu despre voi, dar mie copiii mi se par cei mai creepy pe lumea asta. Nu există nimic mai horror decât vorbele unui copil random. Că vorbește cu chestii pe care tu nu le vezi, că rânjește din senin și se uită pe tavan, că nu știu orice, e horror. Cred că nici maică n-a știut exact ce să creadă. Mi imaginez, poate era la modul, hai, termină cu glumele, spune-mi unde este. Doar a luat-o de mână și a condus-o spre curtea din spate. În acel moment cred că femeia a respirat așa un pic ușurat la modul, cel mai probabil stă undeva pe iarbă, este ok, afară este vreme frumoasă, deci un pic cam cald dacă mă întreb pe mine, dar hai să mergem să luăm bebelușul în casă. Ei nu se opreau și mergeau. Curtea era destul de mare și ei se afundau din ce în ce mai mult. Mergeau în fundul curții. În momentul la femeia a avut așa o stare de anxietate, s-a gândit, ok, ceva nu este în regulă. Ce ar face bebelușul atât de departe de casă? Cei doi la un moment dat s-au oprit, Amar ridică mâna și arată cu degetul spre un morman de pământ. Femeia nu a stat pe gânduri, s-a aruncat în patul la și a început să sape până când efectiv unghiile ei aproape se despicau. Doar ca să găsească bebelușul de 6 luni într-o stare deplorabilă, arăta de parcă, nu știu, ar fi avut un accident grav de mașină, era mutilat cu totul și se uită spre Amar, ce ai făcut? Zâmbește în continuare și spune, știi, am luat o cărămidă și i-am dat în cap până când nu s-a mai mișcat. Nu știu ce mă sperie mai tare, faptul că un copil de 8 ani a putut să facă chestia asta sau că o spune râzând, sau că i-a și pregătit un mormânt improvizat din iarbă și frunze. Și așa începe cazul celui mai tânăr criminal în serie din lume. O crimă rămâne tot o crimă indiferent de circumstanțe, însă este o diferență imensă între un om care la un moment dat a comis o crimă și un criminal în serie. Ei bine, dragii mei, în această zi, polițiștii noștri stau față în față cu un criminal în serie. Orice om e capabil de violență în circunstanțele potrivite, cum ar fi, nu știu, un moment de furie, o greșeală fatală, o ceartă care poate scapă de sub control. Așa se nasc unii criminali, din impuls, din frică, din greșeală, dar un criminal în serie, nu. Acolo vorbim deja despre altceva. Criminalul obișnuit ucide dintr-un motiv foarte concret. Bani, gelozie, răzbunare, panică. În schimb, criminalul în serie ucide din nevoie. Este o compulsiune, o rutină bolnavă repetitivă. Pentru el, crima este o eliberare, o obsesie care nu dispare, doar se transformă. Din punct de vedere psihologic, criminalul impulsiv are de cele mai multe ori o moralitate strâmbă, dar totuși este prezentă. Un criminal în serie, în schimb, nu. Nu are empatie, nu simte vină. Folosește controlul, manipularea și ritualul în sine ca instrumente de satisfacere personală. Mulți dintre ei sunt diagnosticați cu tulburări de personalitate antisocială sau narcisică. În creierul unui criminal în serie, zonele responsabile pentru empatie și frică sunt adesea inactive. Deci tot ce rămâne este o rațiune rece, dorință și o satisfacție periculoasă obținută prin suferința altora. Știm foarte bine că polițiștii de multe ori apelează la diverse trucuri psihologice pentru a obține o mărturisire din partea unui criminal, unui infractor, că nu trebuie neapărat să comită o crimă. De multe ori aceste trucuri sunt cam violente, însă acum vorbim doar despre cele psihologice, da? Ei bine, criminalii în serie, spre deosebire de cei normali, este foarte ciudat să numesc normal, dar anyway, apelează și foarte mult la
trucuri, mai ales cei care deja au fost diagnosticați cu tulburări de personalitate antisocială sau narcisice. V-am spus, pentru mine nu există niciun fel de criminal mai periculos decât ăla narcisic și sadist. Cum ar fi Ted Bundy. Sincer, din punctul meu de vedere, Ted Bundy ar fi unul dintre puținii criminali în serie care, într-adevăr, sunt motivați strict sexual și pe baza asta de putere, că, hei, hai să-ți arăt cine sunt eu și că pot să fac ce vreau doar pentru că pot. Adică el nu are pe ce să dea vina, nu a avut o copilărie oribilă, nu a fost traumatizat, n-a existat niciun fel de eveniment tragic în viața lui care să-l dea peste cap și așa mai departe. El a fost foarte norocos, doar că și-a dorit puțin mai mult. A avut niște fantezii întunecate și ce a zis? Băi, pot să fac chestia asta. Da, cine mă oprește? Aici începe jocul de putere și de obicei când ai trăsături narcisice se vede chestia asta chiar și când te afli față în față cu un polițist într-o cameră de interogatoriu. Să vă dau un exemplu. Vreau să-ți imaginezi că tu ești un polițist și eu sunt un criminal în serie și stăm amândoi la masă și tu îmi pui întrebări. Ok, și când ai comis crima asta? De ce ai făcut treaba asta? Tu vrei să obții mărturisiri și informații de la mine, informații care te pot ajuta să rezolvi cazul ăsta mai repede. Și eu stau și mă uit la tine și zic: vreau să mănânc Burger King. Vrei să obții informații de la mine? Vreau să-mi aduci țigări, Burger King și nu știu, o cafeluță, poate. Crede-mă că-ți vine să mă iei de cap și să mă dai cu capul de masă, însă nu poți să faci chestia asta. De ce? Depinzi de mine. Vrei să obții informațiile astea. Așa că tu, într-un final, te vei duce la fast food, îmi vei aduce și cafeluța, tot ce vreau eu și vei fi obligat să stai să te uiți la mine, cum mănânc, vei aștepta să-mi termin masa și după aia, dacă mai am chef să-ți mai zic ceva. Ăsta este un joc de putere, gen, îmi place să văd că tu depinzi de mine și pot să fac ce vreau eu, chiar și aici, chiar și după ce am fost prins. Polițiștii se uită la acest criminal și îl întreabă la un moment dat: de ce ai omorât-o? Adică era doar un bebeluș de 6 luni, de ce-i face chestia asta și poți să ne explici cum ai făcut-o? Criminalul stă și se uită la ei și zâmbește. Are același rânjet pe care l-a avut în momentul în care mama lui l-a întrebat: hei, unde este bebelușul? De câteva secunde se uită în ochii polițiștilor și spune scurt și la obiect: vreau biscuiți, mi poftă de ceva dulce, cum ar fi biscuiți, pe care poți să-i mui în ceai și să-i mănânc. Și, by the way, poți să-mi aduci și un ceai în cazul ăsta, știi? Polițiștii făceau spume la propriu, la modul: mamă, ce tupeu are ăsta micu și nu pot să-l bat. Dar, din păcate, nu au de ales. Ies din cameră și se întorc înapoi, după 5 minute, ceva de genul ăsta, cu biscuiți și ceai. Criminalul stă și mănâncă, molfăie la biscuiția, încă zâmbește. Criminalul a zâmbit de când a venit în camera asta, zâmbește și acum în timp ce molfăie biscuiții, în timp ce bea ceai. Zice: ok, sunt pregătit să vorbesc cu voi. Ok, bun, explică-ne ce s-a întâmplat. Păi, am luat-o și am omorât-o. Am luat o cărămidă și am dat în cap de mai multe ori. Și de ce ai făcut chestia asta? Tăcere se lasă. Nu zice nimic criminalul decât că: hei, așa am simțit, asta am vrut, asta am făcut. Tăcerea se lasă. Criminalul se uită la polițiști, polițiștii se uită la criminal și în tot acest timp, la un moment dat, un pic scade de pe masă. Un polițist se apleacă, se le ia. Și abia atunci a observat: criminalul ăsta este atât de mic încât îl văd, stă pe scaun, însă picioarele lui nu ating pământul. Până și lor le era extraordinar de greu de crezut că se află în această cameră de interogatoriu împreună cu un copil de 8 ani care este acuzat de crimă. După cum v-am menționat undeva pe la începutul videoclipului, am vorbit de foarte multe ori despre criminalii care de fapt nu au avut o copilărie rea, nu au fost marcați de absolut nimic, însă totuși ceva negru s-a născut în ei. Întunericul ăsta a crescut și au simțit nevoia să facă chestii oribile. Dacă vorbim despre Amar, sincer, el nu a avut o copilărie rea și este greu de vorbit despre chestia asta, că abia începe copilăria lui. Că la naiba are 8 ani, copilul ăsta abia a împlinit cei 7 ani de acasă la propriu. Dar dacă ești curios, nu a fost abuzat. A fost singurul copil din familia asta. Părinții lui l-au iubit și l-au adorat din toate punctele de vedere, chiar dacă ei nu-și permiteau tot timpul să-i cumpere diverse jucării. Oare au existat semne care să dea de înțeles că ceva se naște în Amar? Nu știu ce să vă zic sincer, pentru că era un copil destul de normal. Da, uneori era un pic cam sălbatic, spre exemplu, dacă părinții încercau să le ia de la școală și lui nu-i convenea ceva, se prefăcea că e mor, se punea pe jos. Dacă mergea la magazin și vedea o chestie pe care părinții lui nu și-o permiteau, din nou, plânsete, urlete, dar din nou, hei, nu asta fac cam majoritatea copiilor. Eu dacă văd un copil în public care are o criză de genul ăsta, nu mă gândesc: hei, poate este un mic psihopat și urmează să ucidă pe cineva, nu. Mă gândesc că este copil, nu știe să-și gestioneze emoțiile, este normal, are niște frustrări, nu și le poate exprima altcumva decât prin plânsete și nervi. Și noi, adulții, facem chestia asta de foarte multe ori, deci nu suntem foarte departe de ei. Așa că ce pretenții poți avea de la un copil? Deci da, în general, Amar a fost un copil destul de normal. Era un pic cam bosunflat, cam ofturos, spre exemplu, dacă zicea: în seara asta vreau să mănânc cartofi prăjiți,
Îi făceai cartofi prăjiți, dacă nu refuza să mănânce și copilul făcea foamea. Dacă zicea vreau jucăria asta, trebuia să o cumperi. Nu aveai de ales. Și nu uitați, era singurul copil din familie, era răsfățat, era iubit, toată lumea îl adora și de foarte multe ori mama lui se trezea de dimineață, mergea, îl lua în brațe, îl pupa și scotea la un moment dat un cărbune. Era un cărbune făcut mai mult praf și chestia asta o puteai folosi fie pe post de machiaj să-ți faci un tuș sau o puteai folosi pe post de protecție. Asta era tradiția lor. Mama lui scotea acel cărbune și muia degetul în el și mai apoi îl mângea pe copil. Ce conta era că mama lui se simțea mai siguranță făcând chestia asta, pentru că în tradiția lor acest praf practic te protejează de energii negative, alungă tot răul din jurul tău și făcea chestia asta în fiecare zi. Nu cred că s-ar fi așteptat niciodată ca acest rău de fapt să fie fix el și este din toate punctele de vedere un copil, nu are 14 ani, nu are 17, are 8 ani. Abia am împlinit cei 7 ani de acasă. E foarte greu să crezi că un copil poate să facă rău intenționat, pentru că el era normal, cel puțin în fața adulților. În schimb, prietenii lui cu care se juca mai mereu aveau o altă părere. Un prieten de-a lui Mars a povestit că, uite, noi ne jucăm foarte mult cu el și uneori, da, ne împingem toți că suntem băieți, e ceva normal, mai ales când ne jucăm cu mingea. La el este diferit, este foarte agresiv. Noi ne împingem și el vine cu pumnii și dă în noi și nu se mai oprește și nu-i putem spune că, hei, faci ceva greșit, pentru că toți suntem agresivi într-o măsură, dar el este extra. El se comportă de parcă ar avea ceva special și o forță invizibilă îl ajută. Foarte mulți copii sunt bosunflați și mofturoși în fața părinților. Își permit chestia asta, însă schimb când ies afară, se joacă împreună cu alți copii, ei vor să fie cool, interesanți. Nu-și doresc să pară bebeluși, mai ales atunci când ești beat, chiar nu vrei să râdă nimeni de tine pe tema asta, deși n-ar fi o rușine, dar de obicei se întâmplă, nu vrei chestia asta. În schimb, Amaro o făcea, spre exemplu, dacă se jucau toți un joc și el pierdea, începea să se învârte efectiv cu brațele de parcă erau niște elice și lovea pe oricine apărea în cale. După faza asta se punea în genunchi și începea să lovească pământul și mergea acasă extraordinar de nervos. Copiii se uitau așa la el un pic, gen, ok, noi nu facem chestia asta, nu ai un comportament normal, dar cine știe? Amar, da, are 8 ani, însă nu toți copiii din grupul ăsta au 8 ani. Unii au 13, 14, 15 ani și observă chestii foarte dubioase, mai ales când au frați mai mici care vin acasă plângând că, uite, Amar m-a lovit cu pumnii în față. Chestia asta nu a ținut mult, pentru că în timp Amar a început să se izoleze, la modul că prietenii lui veneau până în fața casei, se uitau la el stătea în ușă și mă întrebau, băi, vii să te joci cu noi, uite, am adus o minge nouă, avem prieteni noi, hai, distrează-te cu noi. El doar se uita în pământ și spunea, nu, n-am chef, nu, mersi. Și de fiecare dată când era foarte emoțional se înroșea la față, adică vedeai fizic că se întâmplă ceva cu el când trăia o anumită emoție, mai ales nervi. Dar nu, el nu mai vrea să stea între copii, nu mai vrea să vadă oameni, adulții îl văd ca pe un copil perfect și ce face în schimb? Se duce și se cațără în copaci, stă acolo sus cocoțat, ore întregi, se uită în zare și se gândește. La ce? Dacă nu făcea chestia asta, prefera să stea acasă singur în sufragerie, să se joace cu jucăriile lui. Acum, din câte am înțeles eu, el nu ar fi fost abuzat, însă tatălui Omar era ceva mai exigent. Dar nu și mama lui. Mama lui a fost extraordinar de iubitoare cu el. Că nu este de mirare că femeia asta s-a speriat extraordinar de mult în momentul în care Amar a intrat pe ușă și era plin de iarbă, era tot verde, părea că s-a frecat foarte mult de iarbă, da? Avea tăieturi pe genunchi, părea foarte șifonat. Și el a spus, hei, mă jucam cu prietenii mei, m-am urcat într-un copac și am căzut, dar mama lui nu a crezut chestia asta. Când a intrat el pe ușă și l-a văzut în halul ăsta, a scăpat-o din mână, s-a șters repede pe șorțul ei și l-a luat în brațe, l-a întrebat ce s-a întâmplat. M-a jucat, nu te cred. Undeva în sufletul ei era sigură că băiatul este abuzat, este hărțuit, copiii probabil îl bat, își bat joc de el, who knows? Așa că merge într-un templu de genul ăsta unde există un preot și cere o amuletă, care în tradiția lor este o chestie foarte puternică, oferă foarte multă protecție și o dă fiului ei la modul, hei, uite, chestia asta te va proteja pe viitor. Dar el a refuzat amuleta și a spus, e dezgustătoare, nu o vreau, nu mulțumesc, nu o voi purta. El a refuzat în prima fază spunând că mi-e rușine, adică ce le spun copiilor, că am nevoie de protecție, adică sunt băiat mare, nu pot să am grijă de mine, dar maică s-a jucat-o destul de inteligent și a spus, uite, amuleta asta provine de la zeitatea compasiunii, a iubirii, a înțelepciunii, a frumuseții, a inteligenței
și vreau să ți-o dau ție pentru că zeii mă pun să fac chestia asta. Tu ești un om puternic și frumos și o meriți. Și aici vedem o altă trăsătură narcisică a copilului, pentru că în acest moment o acceptă, dar acceptă această amuletă nu pentru că, hei, într-adevăr, mama are dreptate, sunt un om bun și am nevoie de protecție, nu, ci pentru că sunt special, sunt cineva, zeii mă aleg pe mine, eu sunt important. Mi-este atât de greu să vorbesc despre un criminal fără să fiu ironică sau să apelez la umorul meu negru, pentru că mi-e greu să dau bully unui copil. Rău, dar copil. Mi-este greu să vă spun dacă Amar își iubea părinții la fel cum și ei îl iubeau pe el. Taxul, spre exemplu, muncea zi și noapte. Salariul mediu acolo este undeva la $3 pe zi sau $2,50, ceva de genul ăsta. El mergea la diverse ferme și lucra cu ziua, practic. Mergea la o fermă, întreba, ai de muncă, poți să te ajut? Nu. Mergea la următoarea și tot așa. Practic, ei nu aveau următoarea cină asigurată. Și cu toate acestea, Amar făcea foarte multe figuri, avea foarte multe crize și tatăl lui era un pic mai exigent. Nu era un om rău, dar era foarte stresat, la modul, sunt singurul care lucrează din familia asta. Nu am viitoarea masă asigurată, nu am viitorul asigurat și eu încerc doar să mențin familia unită și să am grijă de voi. Familia asta era una foarte tradițională. Tatăl se gândea, ok, eu trebuie să vă ofer vouă tot ce este mai bun, soția mea stă acasă, are grijă de copil, copilul meu, am băiat, este moștenitor, îmi duce numele mai departe. Într-o zi o să vină cu o fată, o aduce la mine acasă, vor locui aici, sub acoperișul meu, vor face copii și noi vom crește nepoții. Pentru ei sunt niște chestii foarte normale și vreau să fac o mică paranteză să vă zic de pe acum. Nu vreau să judecați o întreagă rasă pe baza unui criminal sau unei experiențe unice. Știu că sunt mai multe experiențe de fapt, dar de asemenea sunt și în America. Să nu uităm totuși că majoritatea criminalilor și cei mai bolnavi oameni despre care am citit eu vreodată pe lumea asta au venit din America. Așa că da, nu judecăm o întreagă rasă doar pe baza acestei povești, vă rog frumos, fără comentarii rasiste. Într-o zi oarecare, Parul este acasă, își face treburile și cineva sună la ușă, răspunde sora ei, Mina. Aparent Mina trece printr-o perioadă foarte grea. Are un bebeluș care avea doar 6 luni, un băiețel, abia născuse și, sincer, avea foarte multe probleme. Nu își permitea nici măcar să mai cumpere mâncare. Femeia era foarte îngrijorată, extenuată, nu putea munci din cauza bebelușului și, de asemenea, în zona ei era destul de greu să-ți găsești un job, v-am explicat. Tatălui Amara abia își găsea câte un job pe la o fermă și este muncă de bărbat. Ea nu-și permite să facă chestia asta, mai ales că are un bebeluș acasă. Ei locuiesc într-un fel de sat și Mina explică, uite, mi-am găsit un job în oraș, orașul nu este chiar foarte aproape de noi, dar vreau să mă duc acolo și o să lucrez în curățenie. O să mă trezesc la 7 dimineața, o să fac treburi casnice cât de repede pot și mă duc la următoarea casă, după la următoarea casă și într-un final ea s-a trezit la 7 și ce mai probabil ajungea acasă la 12 noaptea. Următoarea zi, de la capăt, de la 7 dimineața până la 12 noaptea și tot așa 7 zile din 7 fără pauză. Și ea se gândea, ok, eu nu vreau să mă despart de bebelușul meu, abia ce l-am născut, are 6 luni, încă îl hrănesc la sân, însă am nevoie de banii ăștia, o fac pentru viitorul nostru. Femeia asta pe gânduri un pic la început, că i-a spus, uite, eu sunt însărcinată, urmează să nasc și abia ne descurcăm și noi, avem o grămadă de facturi, suntem în urmă cu ele de fapt. Și nu știu ce să zic, soțul meu nu prea își găsește de muncă, avem probleme, îl mai am și pe ăsta mic de 8 ani, adică 7 ani, că încă nu împlinise 8. Mina îi spune, ok, dar poate, nu știu, te ajut cu niște bani, îți trimit de acolo niște bani să te descurci, să vă fie mai bine, doar o lună de zile te rog frumos să mă ajuți. Și vreau să vă zic că Mina nu făcea foarte mulți bani, de fapt asta este economia lor, este destul de nasoală treaba. Pentru că muncea 7 zile din 7 fără pauză, de la 7 dimineața până la 12 noaptea și făcea undeva între 35 și $100 pe lună, nu pe zi, pe lună. Însă $100 pentru ea era extraordinar de importantă. Aveau nevoie de banii ăștia. Și ce zice femeia? Ok, bun, hai că nu poate să fie nimic rău. Ok, o să am grijă de bebelușul tău și oricum cred că o să-mi prindă bine pentru că eu n-am mai fost în ultimii 7 ani pe lângă un bebeluș. Băiatul meu are 7 ani, a trecut timpul, eu urmează să nasc și așa o să-mi intru ușor din nou în mână și până la urmă sora mea, vreau să te ajut. Mina pleacă, își lasă bebelușul în grija surorii ei. Cu sufletul greu cred că a plecat femeia aia. Este greu, dar totuși știa că merită sacrificiul ăsta. Parul ia bebelușul în brațe, se joacă cu el și se gândește, oh my god, trebuie să scot toate jucăriile vechi ale copilului meu, cu care se juca el când era mai micuț, hainele lui, pătuțul în care el a dormit și se uită la bebelușul ăsta cu atâta drag. La un moment dat își dă cu mâna pe la ochi ca să ia puțin din tuș și mânjește copilul cu acea protecție. Dar își amintește rapid, băi, la naiba, în seara asta trebuie să pregătești cina și nu mai avem legume. Se uită spre Amar și spune, stai cu ochii pe copil, nu plec pentru mult timp, mă duc să iau niște legume și vin înapoi acasă. Amar zice, da, ok, nicio problemă. S-a uitat la maică-sa cum a părăsit casa și în acel moment, fix când maică-sa a închis ușa, s-a dus direct spre bebeluș. S-a uitat la el. Bebelușul dormea foarte liniștit în pătuț
și se gândea ce-ar fi să-l ciupezi de obraj, dar nu într-un mod agresiv, ci așa, cu afecțiune. Cum ciupești un bebeluș așa, giugu. Dar se oprește și se gândește și se gândește, până că la un moment dat a ridicat mâna și a început să pălmuiască copilul. Bebelușul s-a trezit plângând, a început să aibă niște crize oribile, din cauza durerii, a șocului, vă dați seama prin ce trecea bebelușul ăla. În acel moment, Amar a început să zâmbească. Simțea o satisfacție ciudată, e ca și cum urletele alea ale copilului îi făceau plăcere. Și nu s-a oprit, a început să-l lovească din nou și din nou, a început să zgârie, să-l muște, să-l tragă de obraj de data asta într-un mod foarte agresiv. Era foarte ciudat, parcă nu mai era acel copil iubitor pe care maică sa-l cunoștea. O mică paranteză, dacă te întreb de unde știu toate aceste detalii, cât timp a stat în acea cameră de interogatoriu cu cei doi polițiști, el a povestit toate chestiile astea zâmbind. Dar revenind la bebeluș, ok? Amar se uită la el și ce zice? Hai să-l strâng de gât, vreau să fac chestia asta, simt nevoia să mă ridic pe vârfuri, pentru că, din nou, Amar are 7 ani, nu ajunge să se aplece cumva peste pătuțul ăla, dar o face, se ridică pe vârfuri, se apleacă și se apropie de gâtul bebelușului și îl strânge de gât în timp ce nu rupe contactul vizual și observă cum copilul se înroșește la față, ochii lui s-au înroșit și la un moment dat atât de mult a plâns bebelușul încât avea vocea aspră și răgușită. Vreau să știți, este un bebeluș de 6 luni, adică deci, da, situația este oribilă. Mama lui Amar nici n-a apucat să ajungă la magazin să cumpere legume, că deja bebelușul ăsta era mort. Ce mă sperie, de fapt, este că acest copil și-a dat seama că, băi, l-am omorât cam repede, așa că ce-ar fi să-l duc în curtea din spate. În prima fază a zis, ok, vreau să-l las acolo în soare să putrezească bine, să putrezească, până venea maică-sa. Dar s-a răzgândit și s-a dus în spate, în curte, și a luat o cărămidă și a început să lovească bebelușul cu cărămida asta atât de agresiv și atât de mult. Nu era necesar, copilul deja era mort. Dar Amar era nervos și a făcut chestia asta de atâtea ori până când creierul bebelușului s-a împrăștiat peste tot pe iarbă. A luat bebelușul, s-a dus mai în spate puțin și a luat o lopată. A început să sape un mormânt. Un copil de 7-8 ani, îmi vine să plâng. A pus bebelușul în groapă, a început să-l acopere cu o grămadă de murdărie, de pământ, de iarbă, de frunze, de tot ce a apucat el. S-a dus din nou în zona aia unde era creierul bebelușului împrăștiat, l-a cules de pe jos, s-a dus deasupra mormântului și l-a împrăștiat. A preserat creierul deasupra mormântului. Ceva rău. Mama lui se întoarce acasă și prima chestie pe care o observă e că, băi, fiul meu este foarte focusat pe jucăriile lui. Stă singur și se joacă, dar părea să se disocieze în același timp. Și îl întreabă, hei, ce faci? Unde este bebelușul? El a zâmbit și povestea. V-am povestit la începutul episodului. O ia pe maică să merg în curte, îi arată mormântul și fără nicio remușcare direct. Deci copilul ăsta s-a exprimat atât de coerent și atât de direct încât mă sperie. Dar am omorât, am luat o cărămidă, am dat în cap. Maică s-a înnebunit. Sincer, nu știu cum a rezistat în următoarele ore pentru că nu avea cu cine să vorbească. Soțul ei la muncă, nu putea da de el. Sora sa din nou la muncă. La poliție nu putea să sune pentru că e copilul meu. Cum pot să-mi dau copilul la poliție, gen? Deși ar trebui, ești obligată să faci chestia asta, mai ales când știi că are pornirea criminală, deci e posibil să comită mai multe crime. Oprește-l acum cât ai timp. Parul a luat următoarea decizie. Ok, mi-aștept soțul, vine acasă de la muncă, vorbesc cu el, mă sfătuiesc, vedem ce facem. La poliție eu nu pot să mă duc. Dacă el zice să mergem, mergem, dar așa nu merg. Gen de capul meu. Bărbatul vine acasă, vorbește cu soția lui, află tot ce s-a întâmplat și și-a pierdut tot cumpătul. Ia o curea și l-a bătut pe Amar până mai avea o secundă și murea copilul. Copilul era plin de sânge pe jos, plângea, urla. Nu știu vecinii ce-au zis. Dar nu mai contează. Tatăl și-a pierdut mințile cu totul pentru că ne-ai distrus viața. După chestia asta, cumva părinții au început să se certe. Pentru că maică să zicea, ok, oh my god, ce facem? Ne-a distrus viața, dar este un copil, nu? Adică nu cred că el știe ce face sau ce a făcut. El știe măcar ce înseamnă moartea? Nu cred că cunoaște termenul de crimă, a fost un accident mai mult ca sigur. Cu siguranță el nu este un copil rău, este doar un copil. Ce facem? Mergem la poliție? Soțul îi spune, nu mergem la poliție sub nicio formă, chestia asta ne va distruge viața. O să lăsăm bebelușul acolo în spate și o să vorbesc eu cu sora ta, o să vedem ce facem. Eu o să mă ocup de Amar, o să-l pedepsesc și o să-l bat în ultimul hal, în așa fel încât el să nu se mai gândească niciodată la o chestie de genul ăsta, să o facă vreodată. Este doar un copil. Chestia asta și-o repetau părinții în continuu în minte, de parcă cumva, sincer, e creepy. Încercau să se convingă pe ei că e doar un copil. Și este un copil malefic. A trecut o lună, cu greu însă a trecut și Mina se reîntoarce înapoi, intră pe ușă, pregătită să-și vadă bebelușul, sora, să stea la bârfă, Era bucuroasă, femeia a făcut bani, dar îi vede pe cei doi stând jos, foarte serioși, cumva la marginea canapelei, la modul, te așteptăm, avem ceva de vorbit cu tine și întreabă, hei, dar de ce sunteți atât de serioși, ce s-a întâmplat?
În acel moment, cumnatul ei, adică soțul lui Parul, s-a ridicat și a picat în genunchi în fața ei, s-a lipit de piciorul ei și a spus: te rog, iartă-mă, a fost doar un accident. În tot acest timp, Parul stă pe canapea încă, plânge, tremură, este toată roșie și încearcă cumva să explice surorii ei că, uite, Amar se juca cu bebelușul tău și a fost un accident, jur că nu a vrut să facă rău. Bebelușul tău a murit și l-am îngropat în curtea din spate ca vecinii să nu afle. În tot acest timp în care doi adulți discutau cu o mamă și încercau să explice că, băi, bebelușul tău pe care abia l-ai născut a murit, fiul nostru l-a omorât, femeia asta, Mina, l-a observat pe Amar și nu-l vedea totul. Amar cumva se ascundea în spatele ușii, doar jumătate din corpul era vizibil. Însă Mina nu-și putea stăpâni gândurile și era speriată pentru că ea a observat că Amar zâmbea. Aparent Mina a fost de acord cu chestia asta, nu s-a dus la poliție, nu a vorbit cu nimeni din familia ei despre incidentul ăsta. Sincer, nu știu ce fel de explicație le-a oferit oamenilor că, hei, până la urmă un bebeluș de 6 luni a dispărut. Și este cam dubios pentru că nu a fost bolnav, nu vrei să-l înmormântezi, adică, da. Cred că a făcut chestia asta din mai multe motive. V-am spus, ei sunt o familie foarte tradițională și țin foarte mult la relațiile dintre membrii familiei. Și ce s-a gândit Mina? Ok, o să mă cer cu ei, o să mă cer cu toată lumea, nimeni din neamul nostru nu o să-i mai suporte, îi distrug viața băiețelului de 7 ani și mai sunt nevoită să mă întorc și împotriva familiei mele, să mă duc la poliție, să pornească o investigație și toate chestiile astea nu îmi vor aduce bebelușul înapoi. Așa că da. Mă rog, 6 luni au trecut și părinții parcă deja au uitat de toate cele întâmplate. Își iubeau copilul din nou, dar la modul absurd. E normal să-l iubești, chiar dacă a făcut o greșeală, pentru că ei în capul lor continuau pe chestia asta. A fost un accident, el nu știe ce face, este inocent, este doar un copil. Dar au început să-l iubească și mai mult, la modul să fie obsedați de el, să-l adore. Are și un nume sindromul ăsta, se numește sun culture, parcă dacă nu mă înșel, în care părinții își privesc copiii de parcă ar fi niște zeități pure, care aduc doar bucurie și lumină, indiferent de ce fac. Chiar dacă fac o prostie mai mare decât ei, cum ar fi să mori un bebeluș, ei sunt orbiți de iubirea asta. Cuplul ăsta întotdeauna și-au dorit 2 copii în ordinea asta. Prima dată un băiețel și mai apoi o fetiță, pentru că este o dinamică destul de mișto. Fetița întotdeauna va fi protejată de fratele ei mai mare. Ăsta este rolul lui, de fapt. Mă rog, fata s-a născut, Amar și-a ținut surioara pentru prima dată în brațe și a zâmbit. Și totul părea să revină la normal. Sincer, părinții lui nu știu cum s-au simțit să-și lase bebelușul în preajma lui după faza asta. Dar da, lucrurile păreau cumva ușor să revină la normal. Băiatul a început din nou să iasă pe afară, dar nu cu prietenii lui, că încă se izola. În schimb, se urca în copaci, pica, venea zgâriat acasă, se juca toată ziua cu mașinuțele. Am stat și m-am gândit un moment, sincer, la mătușa lui Mina. Cum se simte ea când îl vede pe Amar, că e viu, se joacă, trăiește... Se urcă în copaci, poate să experimenteze chestia asta ce se numește viață, în timp ce bebelușul ei e mort. Deja au trecut 6 luni, nimic nu s-a întâmplat, toată familia era ok, toți erau fericiți. Fetița a început ușor să mănânce, să zâmbească înapoi la fratele ei care zâmbea non-stop. Dar 2 luni mai târziu, când fetița a împlinit 8 luni, o chestie băia să se întâmple, nu? Adică, na, vorbim de Amar. Era după amiază, părinții au luat prânzul și ce au zis? Ok, mergem să tragem un pui de somn. Bebelușul de asemenea dormea însă nu în dormitorul părinților, ci într-o altă cameră, dar nu era o problemă, pentru că, na, casa lor este destul de mică, ușa era deschisă și dacă bebelușul plângea, părinții erau acolo în maxim 3 secunde. Copilul la un moment dat a început să se plictisească, Amara nostru. S-a ridicat, s-a dus direct înspre bebeluș și a început să se uite la fetiță, care deja nu mai dormea, doar stătea, se uita pe tavan și cumva parcă îi zâmbea. S-a ridicat pe vârfuri și a întins mâinile spre ea ca și cum ar fi vrut să o ia în brațe, însă s-a năpustit asupra gâtului ei și a început să o sufoce. Fata a fost atât de agresată. Căile ei respiratorii au fost blocate toate simultan, în asemenea hal încât nici măcar nu a putut să țipe, să plângă, să facă nimic, doar dădea din mânuțe și din picioare. Și Amar nu s-a oprit până când ea nu a mai mișcat. Fetița a murit. El stă încă și se holbează la ea, nu știu sincer ce aștepta, parcă era puțin dezamăgit, adică, hei, nimeni nu plânge, nimeni nu nimic, nu poți să ripostezi că ești un bebeluș. Practic, el nu simțea satisfacția aia pe care a avut-o când și-a omorât verișorul, că el a plâns, a zbătut foarte mult, a încercat să riposteze, deși nu putea, că și el era tot un bebeluș. Sora lui nu a apucat să facă chestia asta și s-a întors în camera lui, de parcă nimic nu s-a întâmplat și a început să se joace cu mașinițile. Timp ce surioara lui stătea moartă în pătuță, lăsată acolo. Și chestia asta mă sperie. De ce? Pentru că eu stau și mă gândesc, oare copilul a omorât-o și îndeațit, s-a plictisit, s-a dus în cameră sau a ales să o lase acolo fără să-i mai facă ceva, cum ar fi să o zgârie, să o muște, să-i dea în cap cu ceva, doar ca să-i fraierească pe părinții lui, să creadă că, nu știu, fata a murit în somn gen. Stau și mă întreb până unde s-a dus mintea lui de copil. Parul s-a trezit și primul instinct merge direct spre bebelușul ei, spre fetița ei. Se uită la ea și zice, ok, doarme, și încearcă cumva să se apropie de ea, doar să o mângâie pe obraz, așa, într-un gest de afecțiune. Însă cum a atins-o și a tras repede mâna, că fata era foarte rece, era
Zici că era de piatră. S-a panicat, a început să strige pe soțul ei, s-a trezit și el, a venit înspre ea și fix în acel moment, cu colțul ochiului, și-a văzut fiul pe jos cum se joacă cu mașinițele. Se duce spre el, îl trage de mână și urlă: ce ai făcut? Ți-ai omorât sora? Ce s-a întâmplat? Taxul a venit din spate, s-a uitat la Amar și cu toată forța lui de bărbat adult i-a dat una din fundul curții, i-a mutat și capul, i-a șters și zâmbetul de pe față, pentru că copilul a dat din cap, am omorât-o, și zâmbea. Maică sa și-a pierdut mințile, era pe jos, plângea, se tăvălea, taxul urla la el: de ce ai făcut chestia asta? Nu înțeleg. Și bam, îi dădea. Atâta hârmălaie a fost în casa aia, încât vecinii s-au adunat în jurul casei lor, ba chiar mai mult, câțiva dintre ei au intrat direct înăuntru fără să bată la ușă. Pentru că în mintea lor ce era? Băi, s-a întâmplat ceva, oamenii ăștia poate sunt atacați, a murit cineva. Și în prima fază n-au înțeles mai nimic, că vecinii intraseră în casă și ce vedeau? Îl vedeau pe Amar bătut, maică sa se dădea de ceasul morții pe podea și un bebeluș mort în pătuț. Era o hara păbură. Câțiva dintre vecini încercau să-l țină pe tatăl lui Amar în loc, pentru că era omul atât de nervos încât a zis: îl omor. Vecinii erau: nu-l omori, hai să mergem la poliție, trebuie să te duci la poliție, știu că este greu, este fiul tău, știu că îl iubești, dar hai să mergem la poliție. Nu mă duc, îl omor. În timp ce tatăl discuta cu vecinii și încerca cumva să se calmeze, Amar s-a uitat spre el și i-a zis: așa și ce dacă am omorât-o? Dar nu a zis-o normal, era foarte nervos, stătea pe jos, plângea și zbera pe un ton de la pițigaia de copil, că ar fi însemnat nimic, de parcă nu ar fi fost un om. Copilul era atât de șocat, adică de ce te superi? Ca și cum aș fi mâncat o prăjitură. De ce te superi că am mâncat prăjitura? De ce trebuie să fiu pedepsit că am mâncat o prăjitură? În acel moment s-a lăsat liniștea și vecinii se uitau unii la alții la modul: ok, copilul ăsta nu poate fi ajutat, hai să plecăm de aici că nu mai avem ce face, situația este consumată, dacă ăsta vrea să-l omoare pe fisul, s-a ubit. Dar totuși n-a uitat de chestia asta și în următoarele zile fiecare vecin a așteptat, era curios. Oare a mers la poliție ăsta sau nu a mers la poliție? Dar și-au primit răspunsul destul de rapid, pentru că părinții ăștia s-au dus din ușă în ușă, la fiecare vecin în parte, să le ceară o favoare. Uite, ai putea, te rog frumos, să nu menționezi poliției despre chestia asta, este o problemă de familie și vrem să ne ocupăm de ea. Nu vrem să-i facem rău copilului nostru, poți, te rog frumos, doar ține pentru tine. Deja suferim foarte mult, o să ne asigurăm că el o să-și învețe lecțiile. Nu fă treaba asta și mai grea pentru noi, te rog. Deci copilul ăsta a așteptat 8 luni să comită o a doua crimă și a scăpat nepedepsit. Bine, pedepsit, a fost bătut, dar vreau să spun, nu a ajuns în fața polițiștilor încă. Și aici intervine a treia problemă deja. Avem o mamă, da? Să-i spunem Andreea. Andreea are o fetiță de 8 luni și din nou are foarte multă treabă, trebuie să facă cumpărături, să meargă să plătească facturi, nu are mașină, merge pe jos, este cald și hei, bun, ce fac? Îmi las copilul în grija cuiva. Eu v-am menționat că da, nu exista chestia asta de creșă, de babysitting, dar ocazional mai găseai mame dispuse, în schimbul unei sume de bani, să aibă grijă de copilul tău pe o perioadă scurtă de timp. Mame casnice care voiau să facă doar un ban în plus and that's it. Ce zice: bun, mă duc la o femeie de genul ăsta, îmi las copilul acolo, fetița mea de 8 luni și plec. După cum v-am spus, nu era un loc special amenajat în care copiii să fie în siguranță, era doar o mamă care, nu știu, poate a supravegheat în ziua aia 15 copii. Nu exista recepție, nu existau camere de luat vederi și ele se gândeau: bun, unde a dispărut fetița asta? Pentru că de multe ori când îți imaginezi, bă, bun, un copil a dispărut, a fost furat, a fost răpit, îți imaginezi că este un bărbat înalt, fioros, un criminal în serie, vreun pervers ciudat care a intrat aici, a luat bebelușul și a plecat, dar femeia ar fi observat o altă prezență, gen indoarea cu copiii în casa asta, care, by the way, n-avea uși încuiate, toate ușile erau deschise, oricine putea intra și ieși. Dar cu toate acestea, ea ar fi observat un alt bărbat, un adult în casa asta. Ce nu poate observa o femeie într-o casă plină de copii? Un alt copil. În scurt timp, știrea asta a ajuns peste tot. Oamenii vorbeau non-stop doar despre chestia asta. Un bebeluș a dispărut, ok? Erau foarte mulți copii acolo. Fetița era prea mică să dispară, niciun om nu a intrat să o ia pe fetiță, că cineva l-ar fi văzut până la urmă. Și oamenii nu l-au suspectat pe Amar până când vecinii n-au auzit de știrea asta, vecinii lui Amar. Totul datorită mătușii lui, care la un moment dat a vorbit cu o femeie și a spus: uite, am auzit despre cazul ăsta în care un bebeluș a dispărut. Eu cred că Amar este implicat. Nu cred că a durat 2-3 zile până când vecinii să fie toți în fața casei lui și să urle nervoși: dați-ne criminalul, vrem să-l vedem. În prima fază părinții au încercat să vorbească cu vecinii la modul: și voi aveți copii, uitați-vă la el, este un copil, are 8-9 ani acum. Chiar îl vedeți în stare de chestia asta, să meargă atâta drum, să intre în casa cuiva și să fură un bebeluș, să mai și iasă. Dar vecinii nu s-au lăsat, erau siguri 100% că Amar este vinovat. Într-un final copilul iese pe veranda acolo în față, se uită spre vecini și ei întreabă nervos: ce ai făcut? Spune-ne, criminalule, știm că tu ești. El doar stătea și se uita la această mulțime nervoasă, nu arăta niciun fel de emoție, până când la un moment dat a început să zâmbească și a spus direct: am ucis-o.
toată lumea a amuțit, la modul, ok, știam, ne așteptam la răspunsul ăsta, dar cum interacționăm cu tine acum, când știm că ești un criminal în serie? Ai ucis 3 bebeluși deja. Mă rog, până la urmă l-au întrebat și unde este corpul fetei? Și el i-a condus la marginea orașului. Acolo era o grămadă de pietre acoperite de pământ, de iarbă, de frunze și doar a arătat cu degetul. Au dezgropat bebelușul, toată lumea a luat o razna și toți vecinii s-au dus direct la poliție. Deja, sincer, nu-i mai interesa pe ei ce zic părinții lui Amar, la modul hai să nu-i distrugem viața, este un copil, nu, pentru că ei se simțeau în pericol, știau că, băi, copiii noștri oricând pot muri. O chestie foarte ciudată în cazul ăsta, mama bebelușului, ultimul bebeluș care a fost omorât, a dat un interviu și a spus că Amar a venit la mine și m-a întrebat dacă se poate juca cu fetița mea și eu i-am spus da. Chestia asta schimbă cumva șirul evenimentelor pentru că, hei, nu era în creșă. De aici unii oameni speculează că poate ea nu ar fi lăsat copilul într-o casă anume cu o femeie care să aibă grijă de mai mulți copii, inclusiv de bebelușul ei, ci că probabil și-a lăsat copilul undeva în public și Amar a venit și ce-a zis, bine, uite, ai grijă de copilul meu puțin. Nu știm cine și cum minte at this point. Pe 30 mai în 2007, copilul a fost arestat și, sincer, se comporta foarte ciudat. În prima fază, polițiștii l-au întrebat, ok, de ce ai omorât 3 bebeluși? Nu știu, pentru că am vrut. Și dacă vreau să fac o chestie de genul ăsta, nu înțeleg de ce m-aș opri. Ok, bun, dar de ce ne zici adevărul? La modul, tu mărturisești foarte rapid totul și ești foarte direct. Da, pentru că părinții mei m-au învățat că minciuna este un păcat capital, nu este bine să minți, nu este frumos să minți. Dar este ok să ucizi 3 persoane, este foarte dubios pentru că acest copil nu vedea nimic neregulă în toată situația asta, că el a ucis 3 bebeluși, însă îi se pare ciudat să mintă, că este un păcat. Și aici vine următoarea întrebare. Un criminal se naște așa sau devine? Pentru că, din nou, părinții lui l-au iubit, poate chiar prea mult. I-au suflat în cur toată ziua și toată noaptea, avea un acoperiș deasupra capului, avea mâncare, jucării, o grămadă de prieteni din vecini, bine, înainte să se izoleze, da? Și, sincer, părerea mea este că rău te naști. Poți să și devii, dar te poți naște cu un anumit întuneric în tine. Mă rog, a fost acuzat într-un final de o singură crimă pentru ultimul bebeluș pe care el l-a omorât. De ce? Pentru că părinții au zis, ok, noi nu depunem plângere împotriva lui pentru că și-a omorât surioara și pe vară sa. Ba chiar mai mult, maică s-a deja negat chestia asta. Nu, el a comis o singură crimă, asta ultima, în rest el n-a mai făcut absolut nimic, deși oamenii știau. Legile din India spun următoarele lucruri. Un minor nu poate fi condamnat la moarte și de asemenea nu poate fi închis într-o închisoare ca lumea, gen, mai mult de 3 ani. Asta ce înseamnă, practic, el a fost condamnat la închisoare maxim 3 ani de zile, nu știm exact ce s-a întâmplat, nu avem detalii din timpul procesului. Și după ăștia 3 ani a fost transferat într-un loc special pentru minori care comit diverse infracțiuni și în funcție de gravitatea infracțiunii stau acolo mai mult sau mai puțin. El ar fi trebuit să stea în centrul ăsta pentru minori până când împlinea vârsta de 18 ani. La ora actuală, cred că are undeva la 23 de ani, este liber. Există anumite zvonuri la ora actuală despre el, că el și-ar fi schimbat numele, ăsta e numele lui, e un nume foarte ciudat, nu pot să pronunț. S-ar fi căsătorit și locuiește împreună cu mama lui. V-am spus, asta este tradiția lor. Te aduci gagica la tine acasă și acolo faceți copii. Deci da, singura informație reală pe care o avem la ora actuală este că omul ăsta este liber. În restul doar presupuneri, nu știm ce s-a întâmplat cu viața lui, însă foarte mulți oameni cred chestii și eu cred. De fapt, nu cred, sunt sigură că el a mai comis crime și că este în continuare un pericol pentru societate. Cam asta a fost episodul frumos și mei. Vă super mulțumesc că ați fost alături de mine până la final. Vreau să-mi lăsați un comentariu, să-mi spuneți părerea voastră. Pentru mine cazul ăsta a fost cu totul ceva rău. De fapt, așa mă și puteți susține. Un like și un comentariu, ca algoritmul să-mi recomande și mie videoclipurile mai departe și să ne adunăm din ce în ce mai mulți oameni aici pe canalul ăsta. Sau poți deveni membru pentru că ai o grămadă de avantaje. Nu ai parte de reclame, nu ai parte de cenzură, vezi orice videoclip în avans cu o săptămână și de asemenea ai content extra, adică interviuri dacă avem și poze de la locul crimei dacă avem. Totodată nu uita că te aștept și pe Insta Pisica Neagră 13, unde noi ținem legătura, îți dau inside-uri care mai de care spicy pe story și tot acolo tu poți să alegi care să fie următorul episod. Eu vă super pup frumos și mei și noi ne auzim data viitoare.